La serviciul de permise din Constanța, timpul de așteptare a crescut considerabil față de o zi normală. Șoferii ale căror permise sunt pe cale să expire s-au îngrămădit să le schimbe înainte ca noul cod rutier să intre în vigoare și să fie obligat să efectueze verificări medicale. Unul pe adresă și unul pe adresă. Deci trebuie să-l schimbăm. În plus, examenul medical pentru permisul auto necesită timp liber și multă răbdare, spun șoferii, și un efort financiar dacă ținem cont de faptul că testele nu sunt gratuite, ci trebuie suportate din buzunarele conducătorilor auto. Vei expiră sau din cauza noii legi? Nu, e în stare de majoritate, dar din cauza legii care e în țara asta. A expirat și trebuie să-l schimb. Astfel, conform noului cod rutier, care va intra în vigoare de la finalul lunii ianuarie 2013, renoirea permisului de conducere va fi valabilă doar după efectuarea vizitei medicale. Și cei care au mopede sunt supuși unor noi reguli. Trebuie să obțină carnetul pentru a putea circula cu ele.